Bună ziua tuturor! Deci, astăzi vom avea o nouă rețetă care m-am gândit eu să o fac. Astea sunt brânzoaicele sau poale în brâu moldovenești, cum s-ar spune, dar aș vrea să fac rețeta asta pentru că sunt sigură că sunt foarte bune. Deci, pentru rețeta asta o să avem nevoie de 550 de grame de făină, cernută bine, o să avem nevoie de lapte, 300 de ml de lapte, 50 de grame de unt topit, deci 2 ouă, zahăr ăsta, vanilie, esență de vanilie, coaja rasa unei lămâi, un picuț de sare, 5 linguri de zahăr și 10 grame de drojdie. Deci, acum la început o să începem să punem drojdia în lapte călduț, ca puțin să se umfle, ca să ne fie mai ușor. Așa, amestecăm bine și o lăsăm cam 2 minute, 3. Este drojdie uscată. Dacă folosim drojdia umedă, punem 25 de grame de drojdie. Așa. O lăsăm 3 minute aproximativ să se umfle puțin. Deci, pentru activarea drojdiei adăugăm și puțin zahăr, o lingură, așa, ca să se activeze drojdia noastră. Deci, am pus făina deja în mixerul meu. Acum îi pun drojdia activată cu zahăr. Așa, cu lapte. Îi punem tot zahărul acum. Și deci urmează toate ingredientele. Îi punem untul. Așa, ouăle. Deci îi punem picuțul de sare. Așa. Lămâia, coaja, rasă, lămâie, așa, și vanilia. Vanilia, dacă doriți mai puternic, dacă nu, așa. Deci, acum amestecăm bine cu mixerul. Deci, acum am scos din bolul mixerului și l-am pus într-un alt bol care l-am uns cu ulei puțin și îl lăsăm la dospit pentru 50-60 de minute. Deci, aici avem 500 de grame de brânză care am sfărâmat-o cu furculița. Adăugăm 2 ouă fără albușuri, deoarece ele tind să înmoaie brânza. Așa. Punem zahărul. Punem astea 2 linguri de griș. Așa. Punem lămâia rasă, coaja de lămâie rasă. O linguriță de esență de vanilie. Așa. Deci toate le amestecăm. Deci amestecăm bine umplutura. Așa. Și adăugăm stafide, cam 2 mânuți, așa, de stafide. Așa, și amestecăm totul bine. Deci, acum ne uităm că a crescut aluatul foarte bine. Foarte bine. Îl punem pe masă.
Îi adăugăm făină dacă are nevoie, dar este foarte elastic. Așa. Deci împărțim în două. O parte o lăsăm aici, o parte o punem din nou în bol și punem un prosop pentru ca să se mențină temperatura caldă. Deci aluatul îl întindem la jumătate de centimetru. Este foarte elastic. Așa. Așa. Îl tăiem așa. Așa. Și așa. Așa. Un pătrat și tăiem în 4 bucăți. Deci, ungem așa, cornurile cu ou. Punem câte o lingură de brânză în fiecare. Așa. Punem mai multă brânză. Așa. Și încercăm să le prindem. Așa. Și așa. Așa le facem pe toate. Deci așa mi-au ieșit brânzoaicele.